Scoală putoare, e ziua cea mare. Bre, frigul mă îndoaie, ce-am făcut mamaie? Mamaie e măta, ridică-te, get up, nu-i timp, hurry up, soarele-i sus. Am crezut că a apus, vorbești tu engleză? M-am uitat la Dexter, ridică-te sus să ieșim din casă. Bre, te rog frumos, doar lasă. Lasă-mă în pace, lasă-mă să dorm, lasă-mă să stau singur în dormitor. Nu te las deloc, că iar stai toată noaptea cu ochii pe TikTok. Lasă-mă matale în pace, asta este viața mea și o trăiesc cum îmi place. Îți place să pierzi timpul și să nu faci tu nimic? Mai bine stau așa decât tot timpul obosit. Mai bine ești un leneș decât să produci ceva? Nu mai bine îți vezi matale în liniște de viața ta? Viața mea nepoate, mi-am legat-o de ea ta. Când o fi să nu mai fiu, vreau să fii cineva. Deja sunt eu cineva în buletin Sergiu Smerea, așa că lasă-mă să dorm și urează-mi somn ușor. Scoală tu nepoate că avem treabă, haide. Ce vrei bre, lasă-mă în pace. Păi și treaba cine o face? Nici măcar nu-i dimineață, nici nu m-am spălat pe față. Parcă simt și un pic de greață, visam eu frumos cu creață care n-avea nici mătreață. Poate un pic doar de mustață și beam noi ceva cu gheață. Așa cu ai venit matale să mă bat la cap cantare, să ne apucăm de ce oare. Nu mai pot să ai răbdare de mă freci în continuare.